Dați-vă și voi ce fac eu la cova asta. O să pun motor și trebuie să curăț prima dată. Și ia că aici. Uitați-vă și ce muncesc eu. Muncesc cu drag. Dă-mi acolo cum să pun. Gata, gata, gata. Măi, și dacă aveți și cuvă mândare, curățați-o. Eu muncesc cu drag. Uite, chestia asta este să dau asta la o parte. Și uite, chestia asta este să firul ăsta pot ca să dau asta de masă. Ia. Dau așa cu el ca să și dacă aveți o cuvă, munciți cu drag, dar e că dacă e mândar cumva dacă nu o cuvă mai de mult prin grădină, curățate că tare chiar e tare rău de tot. Dar aici și dau așa. După ce termin să dau toată mândăria la o parte. Și așa că are vedere. Pa, pa!